că într-un restaurant, unul intrat și tot așa, nervos. Doamne, asta e mâncare, nu se poate. Chemați încoa și stăpânul restaurantului. Vine chelnerul și îi spune, auzi, amuș vine, dar el și încarcă chistolul la muia. Și amuș apare la nevastă. Un bărbat strigă la fișor. Ia virgoaș, băi! Băi, Vasilic, virgoaș! Vasilic, virgoaș! Băi, Vasilic, eu ți-s tată, ori nu ți-s tată? Dar Vasilic că întreabă pe mama, eu nu știu precis. S-au întâlnit doi bărbați, unul din sud și altul din nord. Și așa al din sudul Moldovei, zice, băi, la noi la sud, băi, crește vița de vii fără să mai sădești butuc și ala, măi. E că așa e, din piatră sacă. Dar aici la nord, că e, la voi. Băi, la noi e că așa e, iei o mână din nastul, de buni, și îi sameni pe chetre și cresc pantalone. Unul cum a fugit de la pușcărie, și cum a fugit, l-a prins. Și că de ce ai fugit la pușcărie? De el și că am vrut să mă însor. Dar închetatorul, că tare strane închipuiri ai tu despre libertatea, băiete. Altul tot a fugit și a fugit țara și dimineața pe la vreo 6 bate în ușă la dânsul acasă. Deschide nevasta și el la 3 parale. Unde e îmblatul, măi, tătă noaptea? El zice, și ești nebun, eu am fugit la pușcărie. Dar el zice, măi, aseară la ora 9 a transmis la radio că tu ai fugit la pușcărie, dar noi acasă până la pușcărie. Îți doi ceasuri de măs pe jos. Unde îmi plată de noaptea, măi? Vezi cum sunt naturaliști de ăștia așa mai simpli, naturaliști așa, mă rog, nu sunt profesionali. Și unul a luat un purișe și tot făcea experiment. Și a pus purișele dat drumul pe hârtie și făcea poc și purișele sărea. Poc, sai, sărie, sai, sărie, sai, sărie. O smulgi de la puriș picioarele și tot l-a lăsat pe hârtie, iară. Poc, sari! Puriș nu sare. Sai, nu sare. Sai, nu sare. Și el scrie, dacă puriș lui smulgi picioarele, surzăște. La unul, bat cineva la poartă. Și în timpul ăsta vine pe alee un câine, așa, un dulău mare, se apropie de poartă și dulăul îi spune, ei, nu-i nimeni acasă. Aici stau un leșinat, bietul om. S-o trezit din leșin și întreabă câinlici. Băi, dar și nu știți hămâi? Dar câinlici știu, dar n-am vrut să te spari. Unul cum? S-a dus la medic și îi spune, domn doctor, ia ca, eu îs blond, nevastă mea e brunet, e brună. Ei, de unde s-a luat copilul ăsta roșcata nostru? Doctorul zice, băi, băiete, tu îți vezi soția o dată în săptămână? Zice, nu, e des, nu. Da o dată în 2, nu. Da o dată în lună? Nu. Dar te apropii dânsa o dată măcar în 3 luni? Nu. Da când? De-el zice, o dată în jumătate de an. Dar doctorul zice, apoi de la rugină, băi. Știți, așa și te spune, că deși ideologia comunistă o dat faliment, și că din motiv că încă din Roma antică să știi și te spune că adevărul e în vin, dar noi l-am căutat 70 de ani în vodcă. Și așa și nu l-am mai găsit. Vedeți că un țigan a avut un oaspete și îi spune lui fișorțul, ui tu, e vericoși, ui, găbulic, du-te voi și ădă un ulcior de jindișal bun. Se duce fișorțul răbde și vine cu ulciorul gol, și tătăi, nu-i chip, dar de și ui? Dar țigănașul, dragul, ești de vecină noastră, că treci pe gardul schimbat la cata, la bești, păcătosul, dragul. Că muie cum umblăm noi în hăinuțele astea, au zis că Adam și Eva erau moldoveni precis. Pentru că numai moldovenii poate să îmbli cu chelea și strigi că-s fericiți. Nu numai noi. Poate este cineva în sală, sunt adică bărbați în sală care au făcut armata în armata sovietică și știți că era un moment când, adică un moment cam permanent, când moldovenii făceau serviciu militar la Vladivostok, rușii în țările balți și ucraineni în Turkmenistan, uzbeși și mă rog, așa făceau paingul ăsta, mreaja asta. Și un moldovan de nostru făcea armata în Rusia. Scrie el scrisoare acasă, mamă, tată, totul e bine, și când se o lipit plicul și când să-l duc să-l coboare în cutia poștală, alarmă, El o lăsa plicul pe noptieră și iasă, mă rog, pe alarmă, așa era legea. Și când vine nu-i plicul, se duce el la Planton, Plantonul e fostul Nevalny. Și că, где мой plic?
Dar și ala, что такое, где мой plic? Aici, la pocă de gât, где мой plic, я спрашиваю, поc! Vine старшина, aici sta moldovan iară, где мой plic? Старшина, что такое, где мой plic? Где мой plic? Поc! Vine un ofițer, moldovanul iară, где мой plic? Poc! Что такое, где мой plic? Где mой plic? Și un capitan zice, stai o leacă, băi, este un moldovan în unitatea de alături. Ia chemați-l, măi. Îl cheamă pe celălalt moldovan și moldovanul și ala vine, băi, și cu tine, nebunit și ușiți tu oamenii ăștia, băi. Da, ăsta zice, băi, tu știi că mi-a furat convertul? Un bărbat așa bine, la cravate, cu geante de asta, gen diplomat, trebuia să treacă peste o pășună. Și acolo un biet văcar păștea vitele. Și se apropie el de văcar și zice, Bading, dai voie să trec peste pășuna matale când târzi la autobuz și al de 6. Dar văcarul zice, cu plăcere, dar dacă te vede buhain eu, poți să dovedești la și al de 5. Un copil a intrat într-o livadă și-a venit paznicul și l-a prins în copac. Ia coboară, dragi. Coboră copilul și paznicul și coboră coș. Măi, l-a dus pe tatu aici să-l întreb eu și cauți tu aici. Dar copilul se uită în copac și tata-i cobor jos că vreți grească matanul. Știți, un șoban stă de vorbă cu un președinte. Președintele de colhoz, șobanul. Și șobanul zice, ce vrei tu, băi? Președintele zice, ce vrei tu, băi? Dar șobanul zice, ce strigi la mine? Băi, și-o bine, zice președintele, tu să mă pui pe mine la cări, băi, tu, băi. Șobanul zice, să nu zici, domnul presedatele. Dar de ce vrei? Zice că câți colhoznici ai, mata? El zice că eu am 463 de colhoznici. Dar șobanul zice că eu am 600 de oi, nici odată una nu ne-a întors cuvântul înapoi. Da, matale? Un bătrân s-a însurat de 80 de ani, s-a însurat cu una de 18. Și fetele de acolo, de la oficiul stării civile, îi spun, moșule, noi te înscrim, că așa e legea. Dar uite mata la mata și uite la dânsa. El se uite că nu face nimic, că dacă moare mă însor cu alta, mă. Unul acum i-a murit soacra, că mie mi-s dragi soacrele și a mea soacră. Și când, după ce a mormântat-o, duce omul spre casă și în timpul ăsta o cărănidă îi cade așa e peste cap. El se întoarce cu ochii în sus și măi, e ajuns de-a, mă. Un banc politic, vă spun, niște bătrâni dintr-un sat, un moșneguț și o bătrânică, se duce la guvern și le spune că domnilor, că nu mai știu ce să fac, am venit la mata, la un domn așa bine, la cravate, și că murim de foame la noi în sat. Murim de foame și altă, nu avem ce mânca, sfătuim. Dar ăsta din guvern deștept, că la când vă culcați neavoastră? Dar aici, că după ce ne uităm la mata la televizor, de-am ne culcăm după asta. Dar el zice că nu, ia ca după ce termină mesagerul, ieșiți așa e la braț pe sat și mai plimbați, pur veți culca. Au ieșit bătrâni la braț și se uită, băi, unul fură cu căruța, altul fură cu motocicleta, altul cu mașina, care cu sacul, care și cu ce poate. Au început și ei bieța mai pune mână și într-o jumătate de an s-au pospăit un pic așa, cât de cât aveau. Și o rătanie prin o gradă și un purceluș și aveau și o bucățică de carne și o bucățică de brânză și mă rog, aveau bieții. Și deodată moșneagul că venim la omul și ala și l-am înțănit la Chișinău. Au luat ei în plasă, au pus în sacoș, vin la Chișinău, lasă după ușă tot, desigur, bat la ușă, da, între aici, că ia ca noi suntem cu tare care ne-i sfătui de ghine și am venit și ți-am adus să te mânțănim. Da, ăsta de la guvern, că unii mânțăneala, că e după ușă. Iese ei după ușă, nu-i doamne și-o adus. Și intră înapoi că domnule nu-i și-o adus. Dar e de la guvern, că știți că nici la guvern nu se doarme, înțeles?